Hi guys, welcome back to my channel. So we reacted on Psalm 135 by Maria Coleman, and I got a request to check out Psalm 33, right? Let's go check. Binecuvânta voi pe Domnul în toată vremea, pururea lauda lui în gura mea. Aleluia! Întru Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă cei blânzi și să se veselească. Aleluia! Slăviți pe Domnul cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Aleluia! Căutat-am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Aleluia! Apropiați-vă către dânsul și vă luminați, și fețele voastre nu se vor rușina. Aleluia! Săracul acesta a strigat și Domnul l-a auzit pe el, și din toate necazurile lui l-a mântuit. Aleluia! Străjuiva îngerul Domnului împrejurul celor ce se tem de dânsul și va izbăvi pe ei. Aleluia! Gustați și vedeți că bun este Domnul, fericit bărbatul care nădăjduiește spre dânsul. Aleluia! Temeți-vă de Domnul, toți sfinții Lui, că nu este lipsă celor ce se tem de dânsul. Aleluia! Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de dobinele. Aleluia! Veniți, fiilor, ascultați-mă, frica Domnului voi învăța pe voi. Aleluia! Cine este omul cel ce se teme de Domnul, care iubește să vadă zile bune? Aleluia! Oprește-ți limba ta de la rău și buzele tale să nu grăiască vicleșug. Aleluia! Ferește-te de rău și fă bine, caută pacea și o urmează pe ea. Aleluia! Ochii Domnului spre cei drepți și urechile Lui spre rugăciunea lor. Aleluia! Iar fața Domnului asupra celor ce fac rele, ca să piardă de pe pământ pomenirea lor. Aleluia! Strigăta drepții și Domnul i-a auzit pe ei, și din toate necazurile lor i-a izbăvit. Aleluia! Aproape este Domnul de cei umiliți la inimă, și pe cei smeriți cu Duhul îi va mântui. Aleluia! Multe sunt necazurile drepților, și din toate acelea îi va izbăvi pe ei Domnul. Aleluia! Păzește Domnul toate oasele
păcătoșilor este cumplită și cei ce urăsc pe cel drept vor greși. Aleluia! Mântui va Domnul sufletele robilor săi și nu vor greși toți cei ce nădăjduiesc spre dânsul. Guys, this is another beautiful one from Maria Kuman, and I don't know, I think she does more music on the Psalms, like the Psalms of David. I think so, but I'm going to check about her and know if you're going to be checking her off. But I love her, so you're going to be seeing more of Maria on this channel. What do you think? Don't forget to like, share, subscribe. Please tell me, where is Maria from? I didn't check all that. I'll see you guys in my next video. Bye.